nu vrei nimic, tată, te las în voia ta, că mă lupt cu morile de vânt. Îi plac metadoanele. Uite, mi-e rău. Aoleu, nebune, îți dăm cu telefonul. Mai să N-am putut să dorm de focul la card. N-am putut să dorm de focul la card și de focul la banii care mi se fură după TikTok. Dacă vă zic, mai stai la mine și nu-ți mai fură nici, tu-ți controlezi banii tăi, faci ce vrei cu ei. Dacă dacă trebuie să mult să mea Dumnezeu picioarele. păi stai puțin că eu mie m-a venit cardul, eu nu știu să bag pe alea acolo să... Lasă-ți facă banii. Banii și cine face bani? Vezi că ți-a mai trimis Ciro niște bani. Mâncate ar cancerul să te mănânce. De căministă. Ți-ai zis să rumâna, ți-ai pup capul pulii lui Ciro. La câți bani ți-a dat? Capul pulii tăi.